dragi copii, stimați părinți, doamnelor și domnilor profesori, instructori, distinse autorități, permiteți-mi să mulțumesc mai întâi organizatorilor pentru insistența de care au dat dovadă, invitându-mă să fiu alături de dumneavoastră astăzi, cu prilejul acestei frumoase manifestări, pentru că sunt pentru prima dată aici și cred că acum, de fapt, constat că merită să fii prezent, pentru că îți trebuie o imaginație bogată ca să crezi că atât de multe formații de pe întreg pământul românesc, din România și din Republica Moldova, vor putea fi reunite într-un singur loc, aici, la Bârlad. Și cred că lucrul acesta nu s-a făcut fără un efort deosebit, fără multă muncă și talent. De aceea, felicitându-i pe organizatori și mulțumind autorităților publice locale care au sprijinit această manifestare, vă doresc tuturor succes și de fiecare dată să fiți prezenți.